Jani, Januszka, Januszka. Unde la tati tu? Bună, Januszka, Januszka. Hai să vedem ce ne prinde. Ce ne prinde? Sigur că ești mai rapid dacă ești gibolog mare. Januszka, ieși la Januszka. Tu prinde asta. Jani. Januszka. Januszka. Jani. Jani, punul ăsta. Dă-mi mie, dă-mi mie. Că e a meu, dă. E a meu, dă. Nu vă dau, nu vă mai dau. Da, să iete pe masă, mă. Jani. Mai e eu dacă poți, na. Dacă ai curaj. Uite-mă că... Mă, lasă și ei, mă. Jani. Januszka. Jani. Nu le dau la spate, nu le dau. Că e obraznic, foarte, foarte obraznic. Nu le dau. Lasă și ei, mă, obraznicule. Jani, dă mie, dă, dă. Dă mie, dă. Unde e? Caută. Na, căutați amândoi. Pe unde e? Caută. Unde e? Caută. Unde e? Caută. Unde e? Jani, Januszka. Haide pupii la tati. Januszka, Jani. Haide pupii la tati, la pupicu, așa. Mai un pupic, două pupici. Nu de pupii la tati, nu de pupic. Haide pupii la tati. De pupii. De pupii. Haide pupii la tati, haide pupii. Jani. Na, o descoperit-o. Dar mama lui are încredere în Nurofen pentru copii cu aromă de portocal, care calmează durerea și reduce sedra când e administrat odată la 8 ore. Mama știe că trebuie copilului ei Nurofen pentru copii cu aromă de portocal, calmează durerea și reduce sedra. Acesta este un medicament. Citiți cu atenție prospectul. Nu tu, gibolocule, lasă că ea trebuie să o prindă. Jani, haide pupii la tati, dă pupii la tati. Jani. Jani. Haide pupii la tati. Dă pupică. Haide pupii la tati. Dă pupii la tati, dă pupii la tati. Dă pupii, dă pupii, dă pupii.